Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: în planul de pace, Statele Unite ale Americii își propune să ușureze sancțiunile împotriva Rusiei și să lase Moscova teritoriile ocupate. Trump crede că Ucraina și Rusia vor să termine războiul și nimeni nu îl înșală pe acest trompetar. SUA presează Ucraina să pună capăt războiului, evită creșterea presiunii asupra Rusiei, spun cei de la Axios. Statele Unite ar putea recunoaște controlul Rusiei asupra Crimeei ca parte a unui potențial acord de pace, spune Bloomberg. Administrația Trump nu discută noul pachet de ajutor pentru Ucraina. Vă prezint la final și pierderile rusești, cât și un articol foarte interesant pe care o să îl și traduc: decolonizarea Rusiei, ce înseamnă și de ce contează. Și acum vom merge cu prima știre. În planul de pace, SUA își propune să ușureze sancțiunile împotriva Rusiei și să lase Moscovei teritoriile ocupate. Aceștia au prezentat propriile propuneri aliaților europeni pentru un acord de pace între Rusia și Ucraina, care în special prevăd relaxarea sancțiunilor împotriva Rusiei în cazul unei încetări a focului pe termen lung. Sursele europene ale Bloomberg spun că SUA și-au prezentat planul în timpul unei seri de întâlniri la Paris, cu o zi înainte de 17 aprilie. Propunerea lor prevede o înghețare de facto a războiului. Teritoriile ucrainene ocupate în prezent de către Rusia rămân sub controlul Moscovei, spun sursele agenției. Propunerea SUA include de asemenea relaxarea sancțiunilor împotriva Rusiei și respinge discuțiile despre aspirațiile Ucrainei de a adera la NATO, scrie Bloomberg, menționând că sursele au refuzat să dezvăluie alte detalii. Oficialii au subliniat de asemenea că discuțiile vor fi inutile dacă Rusia nu va fi de acord să pună capăt luptei și au remarcat importanța de a oferi Ucrainei garanții de securitate pentru a asigura orice acord de pace. Trump crede că Ucraina și Rusia vor să termine războiul și nimeni nu îl înșală pe el, pe acest Don Macaron, trompetarul de la Casa Albă. Președintele SUA, Trump, consideră că Ucraina, cât și Rusia, demonstrează dorința de a pune capăt unei invazii rusești pe scară largă, citând timpul petrecut de către Biden cu jurnaliștii de la Casa Albă pe 18 aprilie. Potrivit lui Trump, toată viața mea a fost o mare negociere și știu când suntem păcăliți și când nu. Și trebuie să văd entuziasmul de a vrea să pună capăt acest război din partea Ucrainei și a Rusiei și cred că văd acest entuziasm, cred că îl văd de ambele părți, a adăugat el. Președinte, da, rușii se dau peste cap de atâta entuziasm au rușii și Putin, încât dau drumul la rachete, la sute de drone, aruncă luptă mii de oameni, fără nicio problemă, nicio emoție. Președintele american a respins sugestia că Rusia îl înșală în aceste eforturi de pace. Nu, nimeni nu mă păcălește, încerc să ajut. Știi, acesta a fost războiul lui Biden, acesta nu este războiul lui Trump, acesta este un război care nu ar fi trebuit să aibă loc, a spus Trump. Bă, cât este de mizerabil acest Trump. Ăsta nu e războiul nici al lui Zelensky, băi, trompetare, nici al lui Biden. Ăsta e războiul lui Putin, că și eu pot să spun așa, ăsta e războiul lui Trump și să vorbesc prostii, să fiu pe arătură așa cum ești dumetale. Anterior, președintele SUA a confirmat că ar putea renunța la încercările de a încheia un acord de pace între Ucraina și Rusia dacă nu există progrese, dar nu a menționat condițiile specifice în care acest lucru s-ar întâmpla. Trecem la următoarea știre, că deja mă enervez. SUA presează Ucraina să pună capăt războiului, evită creșterea presiunii asupra Rusiei, spun cei de la Axios. Administrația președintelui american Donald Trump face presiuni pe Ucraina să pună capăt războiului, dar nu vorbește despre creșterea presiunii asupra Rusiei. De fapt, asta face acest cabron, acest berbec, acest trompetar. El pune presiune pe cine nu trebuie, pune presiune pe victimă, pe Ucraina, în timp ce Rusia dă drumul la sute de rachete și de drone și omoară
civili, zeci, sute de civili în Ucraina, nu? Ce frumos pune el presiune pe ăsta. Axios, citând oficiali americani și europeni familiarizați cu discuțiile, spune că președintele Trump, care anterior promisese că va ajunge la un acord de pace în 24 de ore de la preluarea mandatului, este acum frustrat de blocarea negocierilor și este gata să abandoneze rolul de mediere al SUA într-o conversație privată. El și-a exprimat dezamăgirea că negocierile nu ajung nicăieri. Trump se va concentra asupra altor domenii de politică externă dacă nu se ajunge la un acord în curând, potrivit unui oficial american familiarizat cu chestiunea. Trump însuși nu a stabilit încă un termen limită și nici nu a spus dacă va face alți pași în afară de retragerea din negocieri. Trump, uite, tot cu Trump. SUA ar putea recunoaște controlul Rusiei asupra Crimeei ca parte a unui potențial acord de pace. Altă mișcare greșită. Numai mișcări greșite vin de la Casa Albă. Statele Unite iau în considerare recunoașterea controlului rusesc asupra Crimeei ca parte a unui viitor acord de pace între Moscova și Kiev. Bloomberg, citând surse informate anonime familiare cu negocierile, spune că potențiala concesie a SUA a fost cel mai recent semnal al dorinței președintelui Trump de a consolida rapid acordurile de pace, mai ales după ce el și secretarul de stat Marco Rubio au declarat că sunt pregătiți să pună capăt eforturilor de mediere dacă discuțiile nu au progresat rapid, au spus sursele. Acest lucru ar putea submina legile și tratatele internaționale care interzic confiscarea teritoriilor prin forță, notează Bloomberg. Deci ei nu mai respectă, Trump nu mai vrea să respecte prevederile și tratatele internaționale. Pentru Kremlin, un astfel de acord ar fi o victorie strategică. Liderul rus, Putin, a căutat de ani de zile recunoașterea internațională a anexării Crimeei, pe care majoritatea țărilor din întreaga lume o consideră ilegală. După cum notează Bloomberg, această propunere nu este încă definitivă și necesită consultări suplimentare cu Kiev. Aliații europeni ai SUA se opun categoric oricărei recunoașteri a teritoriilor ocupate ca fiind ruse. Mi se pare foarte corect și am văzut că în ultimul timp acest Krasnov Trump și administrația lui și la ONU au început să voteze alături de Rusia. Nu mai condamnă niciun atac, niciun atentat asupra Ucrainei, nu mai condamnă nicio crimă de război, el flutură în vânt acest standard al socialismului multilateral dezvoltat. Și mergem către ziua 1151 a războiului din Ucraina. În 19 aprilie, rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 1180 de militari, cifra ajungând la peste 940.000 de militari în acest moment. Aproape ne apropiem de 1 milion de ruși morți și răniți de la începutul invaziei cu pași foarte rapizi. 14 tancuri, 9 blindate, 70 de piese de artilerie, un lansator de rachete și 3 mijloace de apărare antiaeriană. Și aici vedem și cifra de drone și de rachete pe care rușii le-au lansat. Nu precupețesc rușii ăștia niciun efort pentru a, nu-i așa, distruge Ucraina. O țară, un stat recunoscut internațional, căruia i s-a garantat integritatea și securitatea la predarea arsenalului nuclear în 1994, nu-i așa, prin semnarea memorandumului de la Budapesta, iar astăzi nimeni nu mai ține cont de așa ceva. Toată lumea vrea să obțină ceva de la Ucraina. Rușii vor să obțină teritorii, americanii metale și pământuri rare. Vorbind la adunarea națională a Franței pe 11 aprilie, liderul opoziției ruse Vladimir Kara-Murza nu a făcut o petiție Europei pentru înfrângerea militară totală a Kremlinului. Eu tot am zis că Kara-Murza asta nu e ok și s-ar putea să fie un șpion, că nu are cum să scape nimeni din pușcăria lui Putin, fără să nu aibă Putin vreun interes. Ia uzi ce zice nenorocitul. Cu toate acestea, în timp ce răspundea la una dintre numeroasele întrebări care i-au fost puse, el a vorbit despre cum se presupune că un coleg a aflat că etnicilor ruși le este greu, din punct de vedere psihologic, să ucidă ucraineni pentru că sunt atât de asemănători.
Se spune că suntem la fel. Acestea sunt popoare foarte strâns legate, după cum se știe, toată lumea aproape aceeași limbă, aceeași religie, și secole de istorie comună. Dar pentru cineva dintr-o altă cultură se presupune că este mai ușor, a spus Kara-Murza, amintindu-și cuvintele rostite de un coleg la adunarea parlamentară a Consiliului Europei. Nu m-am gândit niciodată la asta înainte. Pentru mine, motivele pentru ca minoritățile etnice ale Rusiei să lupte în Ucraina au fost, în primul rând, economice, dar după ce mi-am spus asta ieri, am început să mă gândesc și la asta. Remarcile lui Kara-Murza au declanșat un val de critici online, nu numai din partea ucrainenilor, ci și din partea membrilor grupurilor minoritare etnice din Rusia. Logic. Mai târziu el a susținut că comentariile sale au fost scoase în mod deliberat din context și a insistat că nu conțin sentiment imperialist. Băi, zici cu scosul ăsta din context, parcă ar fi Georgescu și georgeștii, aurarii. Reacția decurge dintr-o dezbatere care a căpătat un sentiment mai mare de urgență după începerea invaziei pe scară largă a Ucrainei de către Rusia, dezbaterea asupra mișcării de decolonizare a Rusiei. În timp ce unii critici, atât din interiorul cât și din afara orbitei Kremlinului, îl consideră o amenințare la adresa suveranității Federației Ruse, susținătorii susțin că este o confruntare necesară cu moștenirea imperială de secole a Rusiei. Decolonizarea înseamnă, în primul rând, a scăpat de gândirea imperială, a declarat activista și jurnalistul buriat, exilat Alexandra Garamazapova, sper că am zis bine, pentru Kyiv Independent. Și aici este întreg articolul, o să-l public, o să vă și las un link în comentarii, foarte, foarte interesant, durează 15 minute parcurgerea, lecturarea acestui articol, foarte interesant, pe care promit să vi-l traduc și să îl public pe blogul Animatura. Și avem aici în imagine frontul rusesc, frontul rusesc din Ucraina, pentru că nu ucrainenii au atacat și nu ucrainenii sunt de vină pentru război. Și să vedem dacă în ultima zi au existat mișcări de fronturi de o parte și de cealaltă, așa cum se poate observa. Pokrovsku, în momentul de față, nu sunt mișcări semnificative, da? Decât niște mișcări minore de trupe rusești, dar am observat o dezvoltare a frontului în această zonă, așa cum se poate observa, la Suca Balca, după ce rușii au intrat în Valentinivka, așa cum se poate observa, au ocupat Valentinivka și se îndreaptă, învăluie localitatea Suca Balca. Mergem mai departe, în zona Toretskului, așa cum se poate vedea, lucrurile sunt stabile, frontul este stabil în această zonă. Dacă mergem mai spre nord, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor, vedem că în Katerinivka rușii au reușit să mai cucerească o bucățică de teritoriu de 2-3 km pătrați în această zonă. Mergem și mai departe, mai spre nord și, așa cum se vede, nu există modificări ale frontului, nu există nici de o parte, nici de alta modificări ale frontului, iar în zona Kursk, așa cum se poate observa din această imagine, ucrainenii în continuare dețin o suprafață destul de consistentă de 15-20 de kilometri pătrați. Și cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi, cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să îl promovați, să-l distribuiți mai departe pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!